Din gama îngerilor de flori s-a mai desprins o floare. Vă felicităm, scumpi învățători, cu această sfântă zi de sărbătoare. Din amurgul cel duios ne dați soarele frumos, iar din cerul plin de stele, luna și planetele. Privind prin al cunoștințelor ochiane, să admirăm marea și faimoasele oceane, căci doar de bine ne învățați cum să iubim frumos și să trăim ca niște frați. Noi nu știm ce înseamnă ura, știm să ocrotim natura, căci a profesorului povață, nu uităm întreaga viață. Profesorul ne ajută să culegem, să cunoaștem, să înțelegem. Căturilor de ploaie ce se scurg din cer și roaie. Vă felicităm, scumpi învățători, vă dorim ani mulți ușori, multă sănătate și succese mari în toate. Noi vă numim eroi și avem dreptate, căci n-ați plecat în țări îndepărtate, cum pleca alții după bogății, ci ați rămas aici lângă copii. Simbolica vă e remunerarea, dar speranța că va fi mai mare. Pe timp frumos, pe ploi și pe ninsori, veniți la școală, dragi învățători, ducând povara anilor în spate, ne învățați pe toți să facem carte. Și pentru firul cel de păr cărunt, noi ne închinăm până la pământ. Pe malul mării de științe n-ați fost calcul de salvare. Să-mi spuneți blândelor ființe, de unde ați luat răbdare. Și peste ani sunteți cu noi și nu vă vedem ades în vis. Am pus o floare pentru voi în fiecare vers cel scris de noi.